Bun venit la o primă lecție de numerologie vedică, bazată pe cercetări și care este pusă în practică foarte ușor. Doar vă doresc să fiți un pic atenți. Să știți că fac un efort imens de a încerca să vă dau și în limba română. Și asta pentru că aceste captări din YouTube nu mai merg cum erau și nu am timp, pur și simplu, și nu îmi pot pierde timpul. De aceea, orice comentariu pe care îl veți avea în Vimeo, dacă este ceva urgent, dar să știți că nu răspund foarte ușor, pentru că nu am timp. Încercați să înțelegeți ceea ce vă explic pentru a vă autoajuta și orice lecție care îmi lăsați mesaje pe YouTube că nu ați înțeles bine, va fi în limba română pe Vimeo. Deci voi face pe Vimeo o listă care este de fapt fără plată, fără nimic, ci pur și simplu veți intra acolo și veți vedea toate videoclipurile care, bineînțeles, pe măsura la care o pot face, le voi face și în românește pentru a înțelege. Deci, care este numărul perfect de vehicul? Vreau să înțelegeți că s-au făcut foarte multe cercetări și din propria experiență am făcut foarte multe cercetări și se adeveresc. Deci, atenție mare, ce vă trebuie mai întâi de toate pentru a încerca să faceți compatibilitatea numărului de vehicul cu voi. De ce am spus vehicul? Pentru că, în primul rând, aveți de-a face cu o motoretă, cu o mașină personală sau poate cea cu care o aveți de la muncă, poate fi un autobuz, un minibus, poate fi o mașină mare de marfă, cum sunt trailerurile. De aceea, toate numerele respective sunt valabile pentru toate vehiculele. Primul lucru pe care trebuie să-l înțelegeți cu ce este compatibil și vom merge mai întâi de toate să punem ce ar trebui să avem. Unul, ar trebui să avem placheta mașinii, da? Sau vehiculului. După care, la această plachetă, în țările din exterior, este posibil ca pe numărul plachetei respective să fie județul sau statul. Deci, 2, avem numerele. Iar aici în față, posibil să aveți aici ceva numere și litere, da? Astea nu le luăm în considerație. Luăm numai numerele care sunt spre final. 3. Se reduc aceste numere la un singur număr, care ar trebui să fie compatibil cu voi. 4. Cum vedeți compatibilitatea? Data voastră de naștere. Și aici voi specifica ceva. Aici este data de naștere, adică ziua. Deci dacă ziua voastră este 27, înseamnă că 2 cu 7 face 9. Deci numărul vostru va fi 9, cu care va trebui să îl comparați aici cu placheta mașinii sau a vehiculului pe care îl aveți. Dacă nu este compatibil data de naștere, atunci veți lua numărul de destin, care este calculat data de naștere, deci ziua. Deci haideți să scriem ziua plus luna
plus anul. Și îl reduceți și faceți un singur număr. Ăsta este numărul vostru de destin. Acum, foarte important de știut. Data de naștere se ia a persoanei căreia deține vehiculul respectiv. Deci nu se ține cont dacă voi conduceți o mașină și este pe numele tatălui, este pe numele mamei, este pe numele fratelui, sorei, orice. Va trebui ca acea dată de naștere să fie compatibilă, deci a proprietarului să fie compatibilă cu vehiculul respectiv. Sau numărul de destin să fie compatibil cu acel vehicul. Atunci când aveți de-a face cu o companie, 6, nu prea se vede aici, dar pentru o companie, voi arăta la sfârșit, veți lua numele companiei și îl veți transforma într-un număr. Veți, mai puțin, și îl veți transforma într-un singur număr. Vă voi arăta cum. Ce numere nu ar trebui să le aveți pe plachetă sau să încercați pe cât posibil să le evitați? 3, 7 și 8. Le-am pus cu roșu pentru a înțelege că aceste numere nu sunt cele dorite. Și voi explica. Dacă luăm numerele respective în funcție și de data voastră de naștere și vom vedea cu ce sunt compatibile ca mașini. Deci, aici să spunem că vom lua toate numerele și voi încerca pe cât posibil să le explic pe câte unul. Deci, vom avea numărul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 9. Mai întâi de toate, am încercat să explic și să le arăt, de fapt, că toate aceste numere reprezintă o planetă, Soare, și le voi pune sub formă de abreviere pentru a avea puțin loc aici, pentru a pune numerele mașinilor, deci cu ce sunteți compatibili. Atunci când aveți un număr sau data sau destin, 1, 2, 3, 4, 5, cu ce sunteți compatibili pentru mașini. Și aici voi scrie numerele de mașini, voi scrie vehicule. Nu voi scrie mașini pentru că fiecare dintre voi va avea altceva. Vehicule. Și aici voi scrie cu ce este compatibil. Deci voi scrie planetele sub formă de abreviere în engleză, Soare, Lună, Jupiter, Rahu, Rahu este nodul nord al Lunii, Mercur, Venus, Ketu, nodul sud al Lunii, Saturn și Marte. Ok? Și acum vom începe care sunt de fapt. Deci dacă ai numărul 1, da? Înainte de a începe explicația respectivă, vreau să înțelegeți un singur lucru. Că toată lumea poate să aibă accidente. Dar accidentele pot fi diferite. Pot fi majore sau minore. Dacă numărul de dată, destin, este compatibil cu acest număr, chiar dacă este 3, să zicem că aveți 3 și voi aveți de fapt 3 aici, înseamnă că acele două minusuri de fapt sunt bune pentru că
Este compatibil. Iar în momentul în care veți avea un accident, va fi minor și după acel accident nu va mai fi. Dar trebuie să aveți în minte că numerele 3, 7 și 8 atrag accidente. Și oriunde sunt pe plachetă, în funcție de termenul de cumpărare, de când ați cumpărat, dacă este la începutul cumpărării, dacă este după cumpărare sau spre sfârșit când îl veți vinde, vă voi arăta în acei termeni cum este posibil și ce trebuie să știți pentru a încerca să evitați acele numere, chiar dacă sunt prezente pe plachetă, dar la sfârșit nu vor da, de fapt, redus numărul respectiv. Vom începe cu 1. 1 poate fi, deci să zicem că numărul vostru total aici este 10, înseamnă că va fi 1 și 1 pentru voi, ziua voastră dacă este 10 înseamnă că va fi 1 sau 19 va fi 1. Deci, totalul va fi 1. 1 pentru mașină este foarte bun pentru că veți călători numai pe motivul de a călători pentru ceva special, deci nu veți călători fără un scop. Este o mașină sigură pentru familie, este o mașină foarte bună pentru cei care au de-a face cu afaceri sau transportă ceva. Este o mașină foarte bună pentru afaceri, deci, și nu atrage accidente, nu va avea stricăciuni, este foarte bună pentru oficiali, mai ales în politică, pentru că unul este soarele, guvernul. Și este compatibil aici, deci numărul vostru este compatibil cu 2, 4 și 9. Deci, puteți să aveți numărul 1 și va fi compatibil cu numărul pe care îl aveți aici de pe plachetă redus, ca totalul acelui număr să fie 2, 4 sau 9. 9 să știți că nu este cel mai bun număr, dar vedeți voi 9 este sfârșitul, pentru că l-aveți și aici. Deci întotdeauna să știți că atunci când aveți numărul 1, dată de naștere sau destin, va fi compatibil în același timp cu 9. Și în același timp 9 va fi compatibil cu 1. Deci, în dreptul lui 1 sigur vom avea aici spre sfârșit, în dreptul lui 9 sigur vom avea spre sfârșit 1 și vom vedea celelalte numere care sunt compatibile de vehicule pentru numărul 9 de destin, dată de naștere. Dar vom lua mașinile în același timp, cele care au numărul 1 redus, numărul 2 și vom merge paralel cu dată de naștere și numărul 2 în sine. 2 special, în special dacă este chiar în fața plachetei, deci primul număr să zicem, vă arată că mașina respectivă a fost cumpărată pe nepregătite, deci nu v-ați așteptat. Cu siguranță erau 4 persoane de față sau împreună și poate fi mașină de mâna a doua. Este o mașină care nu atrage accidente, nu are nevoie neapărat de reparații, va călători foarte mult și chiar fără niciun scop. De ce? Pentru că este energia lunii, emoție, deci hai să mergem undeva sau nu aveți un scop anume. Dar nu are multe stricăciuni și va călători foarte mult și uneori aveți tendința să apăsați pe viteză un pic mai mult. Este foarte bună mașina cu numărul 2 redus pentru o mașină de afaceri, comercială, pentru că
va călători foarte mult. În schimb, șoferul nu se va odihni prea mult. Compatibil cu 2, pentru că în aceeași măsură pun și numărul de compatibilitate pentru ziua voastră, va fi 4 și 5. Deci vor fi numerele de mașini cu 4 și 5. Încerc pe cât posibil să vă spun și data de naștere și numărul de mașină. Dar fiți atenți în momentul în care eu spun despre ce este vorba. Numărul 3. Ei bine, numărul 3 va schimba frecvent șoferii, mâinile, așa le spunem. Este un număr care atrage accidente, este un număr care aleargă, este un număr care atrage alte vehicule să facă accidente sau să vă loviți de vehiculele respective. Iar dacă este de fapt un accident, se va produce un accident, în cea mai mare măsură va fi de fapt porțiunea din față a mașinii. Deci, dacă eventual aveți data de naștere sau numărul de destin 3 și aveți aici iarăși 3 și corelează acel număr, asta înseamnă că va fi foarte bun pentru voi, pentru că încă ceva, ce am spus la început, un minus cu un minus va fi un plus. Și va aduce accidente minore, dar odată ce se întâmplă acel accident, nu veți mai avea accidente. În schimb, veți călători foarte mult, atât pe drumuri scurte, cât și de distanță mare și, de obicei, numărul 3 rămâne undeva pe drum, între pietre sau undeva pe marginea drumului. Și vom explica și când va fi în momentul în care voi aveți numărul 3 pe plachetă, dacă este primul număr, al doilea număr, al treilea număr. Vom explica după ce vom spune numerele propriu-zise ale mașinilor, deci ca număr de mașină. Cu ce este compatibil 3? Este compatibil cu 5 și cu 8. Numărul 4. Numărul 4 este un număr foarte bun, nu atrage accidente, este foarte bun pentru familie, dar nu este bun pentru o mașină comercială de afacere. De ce? Pentru că banii pe care tu îi faci din afacere îi vei cheltui în aceeași măsură pentru a repara mașina. Deci nu este o mașină rentabilă în momentul în care vrei să ai o mașină care, redus numărul, să fie 4. Asta înseamnă că nu ți aduce niciun profit. Nu este rentabilă. Pentru familie este ok. Pentru că vei călători cu economie, are grijă de familie, să-i zicem, deci nu atrage accidente, nu are reparații și este foarte, foarte bună pentru familie. Și, în același timp, va fi compatibilă cu numărul de plachetă de redus cu 2 și 7. Da, știu că 7 este un minus aici, dar vedeți voi, acel 7 va aduce un accident minor, nimic mai mult. Deci în momentul în care aveți un 7, va aduce un accident minor. Și în general să știți că 7 este un număr foarte leneș. Vom ajunge la 7 și veți vedea singur. Foarte leneș, aveți tendința, chiar dacă apăsați pe pedală, veți vedea că parcă nu vă mișcați. Mergem mai departe cu 5. Ei bine, 5 este
frumusețea numărului, să-i spunem. Este cel mai bun număr și este compatibil cu 3 și 8. Deci dacă aveți și 5 ca dată de naștere sau aveți aici 5, fie că aveți 5 pe plachetă, fie că totalul numărului este 5, vă spun din start că este cel mai bun, chiar dacă nu aveți o compatibilitate extraordinară. În schimb, 5 își face mulți inamici, pentru că toată lumea e geloasă pe mașina voastră. Dar, oricând aveți o problemă de mașină, 5-ul este cel mai norocos. De ce? Pentru că e posibil, printr-un mare noroc, să fii fie lângă un mecanic, fie lângă o stație de benzină, fie lângă ceva la care te poate ajuta imediat. Nu atrage accidente, nu atrage absolut nimic negativ, nici măcar reparații. Foarte ușor trece peste orice. Niciodată nu te va lăsa pe stradă. Niciodată. Și niciodată nu va rămâne într-un drum lung. Cu siguranță, dacă va avea orice tip de problemă, ori o are înainte de a pleca voi de acasă sau din locul respectiv și se rezolvă imediat pentru a ajunge la locul respectiv. Și întotdeauna trebuie să țineți minte ceva. Întotdeauna, pentru că aici este acțiunea lui Rahu. Întotdeauna să aveți cauciucurile voastre bine umflate și o rezervă. Întotdeauna. Și am explicat în foarte multe videoclipuri că în momentul în care voi ieșiți din casă să faceți ceva și aveți în fața voastră o mașină care sunt desumflate roțile sau o bicicletă, mai bine ajutați persoana respectivă să le umfle, pentru că dorința este de fapt dată la ceea ce vreți voi să faceți prin nodul lunii Rahu. El este cel care vi le dă de fapt. Și odată ce aveți deja în fața voastră ceva care este desumflat, exact cum este datina în România, când trece cineva cu găleata goală prin fața ta și îi spui, hai mă întorc înapoi acasă, știu că nu merge bine. Genul acesta de energie. 5. 5 este foarte bun, deci, pentru familie, este foarte bun pentru afaceri sub formă de a închiria mașini pentru a nu atrage accidente. Deci, dacă numărul de la închiriere, deci a mașinii de închiriat, să fie totalul 5 sau măcar să fie pe placheta respectivă. Amatori cei care au afaceri de genul acesta și nu au nevoie de dureri de cap de a repara mașinile dacă au fost lovite de clienții lor. Dar nu poate fi pe numerele de mașini de marfă, trucks, mașinile mari, basculante, nu poate fi. Mergem mai departe cu numărul 6. Numărul 6 este Venus. Știți foarte bine că lui Venus îi place foarte mult frumosul, interiorul. Deci, ce va face de fapt? În momentul în care voi veți avea o plachetă care se reduce la numărul 6, 100.000, cel care are mașina va cheltui o mulțime de bani pentru a-și face interiorul mașinii așa cum vor. Chiar dacă el este de fapt un autobuz sau este o mașină de marfă, îl veți vedea că veți pune beculețe, că veți pune ceva, sau în mașina personală, veți încerca să faceți pe cât mai mult posibil să aveți acces la orice, dar veți investi bani în interiorul mașinii respective. Și care este surpriza lui 6? Atunci când voi cumpărați un vehicul cu numărul 6 pe plachetă sau cu totalul plachetei 6,
imediat după ce ai cumpărat-o, există șansa de a cumpăra încă o altă mașină. Am studiat lucrul acesta, l-am cercetat și într-adevăr așa a fost. Deci voi aștepta comentariile voastre pe Vimeo. A fost extraordinară experiența respectivă. Deci nu este de fapt o cercetare a unei singure persoane, foarte multe persoane. Deci 6 nu atrage accidente, foarte bun pentru familie, va face foarte multe călătorii și mai ales la munte și în locuri cu apă. Iar 6 este compatibil cu 9 și 4. Știu, 9 nu este tocmai ceea ce vă doriți, dar să știți că dacă va avea nevoie de reparații, reparațiile vor fi foarte mici. Și 9, înainte de a ajunge la 9, din start vă spun, încercați, chiar dacă nu este aici, pe aceste numere care atrag accidente. 9 este un număr care va avea întotdeauna, care va aduce întotdeauna probleme unei mașini, probleme electrice. Tot ce ține de baterie, tot ce ține de contactele respective cu cablurile respective, toate cablurile pe care le aveți în mașină țin de 9. Vom ajunge la 9. Încercați pe cât posibil să le evitați, dar nu veți putea. Dar dacă este pe plachetă, din nou vă voi arăta ce se întâmplă, de fapt. Și am ajuns la 7, care știm de aici că este un număr care atrage, de fapt, accidente. Dar să știți că este foarte bun ca număr pentru o mașină comercială. Foarte bună și foarte bună pentru mașinile mari de marfă, trucks. Deci, dacă acea companie a cumpărat o mașină mare, un truck, o mașină de marfă, care se reduce la numărul 7, după ce a fost cumpărată, sau chiar un scooter, deci o motoretă, da? Care de fapt îți faci afacerile, cum sunt acum delivery pentru mâncare, pentru fel de lucruri. Ei bine, după ce a fost luat acel vehicul cu numărul 7, total numărul 7, cel puțin 4 vehicule vor fi cumpărate după. Cei care au afaceri, chiar îi rog să vadă dacă într-adevăr, după ce au cumpărat un vehicul cu numărul 7 redus, au cumpărat alte vehicule pentru afacere. Deci, în special 7 nu este pentru familie, dar nu aduce nimic rău, dar este bine să nu aveți 7. Dar dacă acel 7 este pe numărul de plachetă, atunci veți vedea de fapt când are loc accidentul respectiv. De ce? Primul număr aici este după ce l-ai cumpărat, al doilea număr este la o distanță de timp după ce l-ai cumpărat, vom vedea spre sfârșit, și al treilea număr este înainte de a vinde vehiculul respectiv. Dacă tu duci vehiculul cu numărul 7 la mecanic, să știți că nu iese foarte repede de acolo. Pentru că 7, după cum am spus, este un număr leneș. De aceea este foarte bun pentru distanțe lungi, pentru călătorii lungi. Este bun pentru familie,
este bun și comercial, dar nu în același moment pentru a atrage, pentru că știm că 7 atrage accidente. Și atunci când au loc accidentele respective, să știți că va fi lovit vehiculul respectiv și în față și în spate. Și va trebui reparat, bineînțeles. Cu 7 avem 4 și 2. Deci numărul vostru personal 7 și atunci când aveți 7 înseamnă că se minimalizează ceva, dar voi trebuie să înțelegeți că eu acum spun numerele 7 și pentru mașină și cu ce sunt compatibile de fapt cu data voastră de naștere și destin. Am ajuns la 8. 8 este foarte bun ca mașină comercială, dar pentru că aleargă foarte mult, o să atragă în același timp și accidente. Dar le va atrage numai în momentul în care vă veți cumpăra, deci după ce ați cumpărat-o, la început, cum s-ar zice. Și vom vedea în ce perioadă de timp. În momentul în care tu ai cumpărat mașina respectivă, cu siguranță, între 2 și 10 luni, mașina respectivă a avut o zgârietură sau un accident foarte mic, poate chiar produs din greșeală de tine, pe partea stângă. Pe partea stângă din interior, nu în față, din interior. Întotdeauna va fi pe o parte și va fi accidentul respectiv sau zgârietura sau ce va fi pe timp de zi. Dar după ce vei avea acel accident minor, să știi că nu vei mai avea alte accidente sau posibil acele mici zgârieturi, care de fapt vor fi făcute accidental de alții. Dar încă o dată, dacă este corelat numărul tău de naștere sau de destin cu numărul 8 care ți-l aduce, fie este pe plachetă, fie este totalul numărului de plachetă, atunci va diminua accidentul respectiv. Deci depinde de ceea ce aveți voi, cum va fi compatibilitatea respectivă. Dacă acest 8 este redus, numărul de plachetă, este pe o mașină, un vehicul de fapt, comercial, veți câștiga foarte mulți bani. În schimb, veți alerga non-stop. Este foarte bun pentru mașinile de marfă, trucks. Pentru familie trebuie să ai grijă. 8, în schimb, este foarte bun pentru minibus sau pentru mașini mari pentru familie, cu mai mulți oameni. Mergem mai departe. Și compatibilitatea lui 8 este cu 5 și 3. Am ajuns la numărul 9. Deci dacă tu ai numărul 9 pe plachetă sau totalul numărului îl reduci la 9, repet ce am spus un pic mai înainte, primul lucru care va avea deteriorare sau care va strica pur și simplu mașina este bateria și cablurile. Dacă este un vehicul cu două roți sau chiar și cu 4, sunt șanse mari să fie furat. Numărul 9, chiar dacă este prezent numai pe plachetă, întotdeauna îți va aduce probleme cu cablurile, cu sistemul electric al mașinii. Și posibil să rămână pe stradă. Numărul 9 este foarte bun pentru a călători pe distanțe lungi, nu atrage accidente și este foarte bun pentru a călători
la locuri sfinte. Oriunde. Și dacă eventual aveți accidente, să știți că vor fi în spatele mașinii. Deci mașina sau vehiculul respectiv va fi lovit în spate. Numărul 9, întotdeauna să știți că va aduce un foc care începe de la o baterie sau de la cabluri. Nu este bun pentru afaceri. Este bun pentru mașină particulară, individuală. Atunci când cumperi o mașină cu numărul 9, este bine de știut să-l aveți pe Hanumanji, cei care veniți pe canalul meu și știți cine este, sau chiar dacă aveți un acțipilt, dar pentru a nu fi înjosit, pentru că unii dintre voi poate nu știu și își vor face o karmă înjosind idolul respectiv, este bine să-l așezați undeva în mașină unde nu este văzut pentru a-l avea ca protecție. Și este ca un fel de a aghiazma, să zicem, mașina respectivă. Și mai ales mașina cu numărul 8. Mașina cu numărul 8 este foarte bine dacă are un idol mic cu Ganpati, Ganesh, pentru a fi protejată. Deci cu numărul 9 vor fi compatibile 6, 5 și 1. Iar aici, de ce am spus la numărul 8 avem și 3? Pentru că, din nou, minusurile ne dau un plus în matematică. Acum voi șterge de aici și voi explica, în momentul în care aveți o plachetă cu numerele respective, ce poate să vă aducă în termenii respectiv, ce poate să vă arate de fapt când va fi accidentul respectiv, cum se va manifesta. Deci, voi șterge pur și simplu. Voi puteți opri videoclipul, puteți să le scrieți pe ceva, puteți să încercați să vedeți numerele pe care le aveți la mașină, încercați să... Știu, nu este chiar cel mai mare noroc să poți să cauți exact numărul compatibil cu tine. Câteodată soarta poate te duce pe acel număr, dar va trebui să înțelegeți că nu puteți să evitați ceva. Deci haideți să zicem că avem, cred că am dat pe videoclipul de pe YouTube, am dat placheta cu 4 numere și am dat 4, 2, 5 și 6. 5 cu 6, 11, 2 și cu 6, 8. Deci totalul acesta va fi 8. Deci deodată vă dați seama că această mașină va fi undeva lovită, zgâriată pe partea stângă, pe lateral. După care vom merge altfel. Aici este prima perioadă. Să-i zicem an. Stați să punem an. Am încercat să scriu year. Deci să zicem că este an aici, da? Și atunci vom merge sub forma, dacă nu se va face accidentul respectiv. Deci prima perioadă întotdeauna este după ce a fost cumpărată. A doua perioadă este o distanță de timp până, deci după ce a fost cumpărată, iar aici este ultimul număr, de fapt este înainte de a fi vândută mașina respectivă. Deci, dacă vom merge la prima, înseamnă că vom avea 2 luni până la 10 luni ca mașina respectivă să se întâmple ceva, să aibă ceva. După care vom merge la a doua perioadă, care, dacă nu am avut în acest an aici, înseamnă că vom avea în următorul an între 4 și 6 luni.
Al treilea an va fi între 3 și 8 luni, iar înainte de a fi vândută va fi între 9 și 12 luni. Deci nu este ceva care să vă aducă avarii mari, dar va trebui să înțelegeți că vi le aduce în perioada respectivă și în momentul în care ați trecut peste prima, deci după ați avut ceva, înseamnă că va fi al doilea, al treilea. Dar, încă o dată, așa cum voi enumera și în celelalte videoclipuri și chiar la compatibilitatea căsătoriei, odată ce nu este consumat acel ceva care este scris ca destin, nu poate să treacă. Deci îți place sau nu-ți place, se va întâmpla ceva, dar să o iei ca ceva care a trecut și ți-a dat-o sub o formă ușoară. Și întotdeauna fii pozitiv. Acum voi scrie numerele și vom scrie tot alfabetul pentru a înțelege cum trebuie să vă calculați numele de companie. Deci vom scrie toate numerele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și acum vom scrie de fapt literele mai jos. Întotdeauna vă faceți o hârtiuță pentru a vă veni ușor să o faceți. Deci, aici aveți de fapt toate numerele pe care voi le doriți. Și eu cred că am dat, dacă nu greșesc, cred că am dat un nume de companie ASOS. Pur și simplu l-am dat pentru a fi foarte ușor pentru voi și atunci mergeți să vedeți. A este 1, S este 1, deci notați 1, 1, 1 și O este 6. Deci numărul total la această companie va fi 9. Nu se vede prea bine. Ok. Deci am încercat pe cât posibil să vă explic o metodă ușoară. Vă rog să revizionați acest videoclip pentru cei care nu înțelegeți. Cred că este destul de bine dat. Nu am timpul necesar să pot să explic în două limbi. Este pentru ușurarea voastră de a veni și a face acest videoclip în românește. Îl veți găsi pe Vimeo. Îl voi pune ca link și pe Telegram. Pentru a veni pe Vimeo este mult mai ușor să îl pun pe Vimeo pentru a fi accesat acolo și în momentul în care nu înțelegeți perfect ceva din engleză, știu, nu este tocmai la fel ca în românește, dar în măsura posibilităților voi încerca să vă ajut. O fac ca profesor, ca om care încearcă să vă ajute, dar am nevoie de timpul necesar. Deci, imaginați-vă că acest videoclip deja este sau are cât are, 44 de minute, deci 45 de minute, care sunt de fapt din viața mea. Și am încercat pe cât posibil să vin să vă explic în românește. Faceți un efort, în schimb, să citiți măcar ceea ce aveți de pe YouTube în românește. Nu am posibilitatea să le dublez pentru că nu am timpul necesar, dar pentru că nu îmi este ușor să le dublez pe canalul respectiv, atunci vin pe Vimeo. Dacă eventual doriți să le aveți și acolo, nu există nicio problemă. Deci poate fi văzut și acolo.
Vă mulțumesc și vă aștept cu mare drag și încerc pe cât posibil să vă ajut. Numai bine, la revedere!